Așa, urcați împreună. Bă, asta e chestia, am dat pauză deja. Ce să trageți, frate, că am ascuns camera. Asigură! N-are fată! Nu contează! Hai că nu mai am dat cu și eu comun. Băi, m-a luat sau nu m-a luat? Nu, facă! Nu, păi... Băi! Ferește-te că tragi. Capul mai sus. Asigură! Adenin Petrișor. Păi zis că nu te vede bine. Stop! Da, băi! Inima Bacăului. Hai, stați acolo că mai e unul! Alea! Ce te-a luat în cap? S-a rostocolit, omul! Asta a fost frumoasă. L-ai prins? Cred că l-am prins. Toată lumea asigurat. Da, l-am prins! Te-am prins! Da, de acum dăm probă. 3 rostogoliri, un șpagat, după aia trage. Casca bunită stătea acolo, trebuia să fac ceva. Șapte pași? Șapte pași? 6, hai, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7! Gata, stop! Stop! Mai treci, mai iei! Da, nu o zi niciodată, poate mai avem și... Bun, mergi! 2, 3, 4, 5, 6, 7! Gata, stop! Bă! Mai ai file? Păi gata, stop! Deci 10 pași? 10 pași? 10 pași? 7. Gata, băieți, fotoreportere, stafful care dă sportul, sport și alte cotidiane. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, gata, 7!
Trage, Mirel, nu mai trage! Nu trage, trage! Nu mă aricea! Deci câștigătoarea e Evelina, clar. De la primul. Nu contează. Evelina, bravo! Te-ai împrăt prietenul. Oficial, promet